Unul din 4 oameni are deja rezistență la insulină și nu știe, deci poate nu vă zice nimic cifra asta, dar imaginați-vă că un sfert din noi au această afecțiune. Și nu este o exagerare, să știți, studiile de prevalență globală arată că aproximativ 26% din populația adultă are rezistență la insulină, iar în America aproape 44% din populația adultă are deja prediabet, adică pasul următor în care corpul începe să piardă lupta. Și cel mai important lucru, aproape 43% dintre cei cu diabet nu știu că l-au. Deci dacă nu știi că ai diabet, cum să știi că ai rezistență la insulină, care vine cu ani înainte de diabet? Și acum am o întrebare simplă. V-ați verificat vreodată insulina? Deci nu glicemia, insulina, că sunt două lucruri complet diferite și diferența asta vă poate schimba viața. Deci astăzi vom vorbi despre rezistența la insulină, ce este, cum se instalează, de ce nu o vede nimeni până nu e prea târziu și ce putem face. Haideți să începem de la bază, pentru că vreau să înțelegeți cu adevărat ce se întâmplă în corpul vostru, da? Când mâncați, mâncarea se descompune în stomac și în intestin. O parte din ea se transformă în zahăr, adică glucoză, care intră în sânge și asta e normal. Corpul vostru are nevoie de glucoză, e combustibilul principal. Dar glucoza nu poate sta în sânge. Dacă rămâne acolo prea mult și în cantitate prea mare, face distrugeri. Atacă vasele de sânge, nervii, rinichii, ochii. Deci corpul trebuie să o mute din sânge în celule, unde e folosită ca energie. Și cine face treaba asta? Vă spun eu, insulina. Insulina e un hormon produs de pancreas, da, o glandă care este așezată în spatele stomacului. Și gândiți-vă la insulină ca la un portar care stă la ușa fiecarei celule. Când glucoza vine prin sânge, insulina deschide ușa și o lasă să intre. Celula primește combustibil, glucoza din sânge scade și toată lumea e mulțumită, nu? Simplu. Și funcționează perfect, atâta timp cât celulele ascultă de portar. Și acum haideți să vedem ce se întâmplă când nu mai ascultă. Imaginați-vă că în fiecare zi portarul bate la ușa aia de 10 ori, da? Celula deschide de 10 ori, totul merge. Dar dacă portarul începe să bată la ușă de 50 de ori pe zi, pentru că voi mâncați mai mult zahăr, mai multe produse procesate, mai multă pâine albă, la un moment dat celula obosește, începe să nu mai deschidă la fiecare bătaie și spune: iar tu, am deschis deja ușa de 30 de ori, nu mai deschid. Și ce face pancreasul? Trimite mai mulți portari, adică produce mai multă insulină, ca să compenseze faptul că celulele nu mai răspund la fel de bine. Și în timpul ăsta glicemia rămâne normală, deci pe hârtie totul e bine. Dar pancreasul vostru muncește de 3 ori mai mult decât ar trebui. E ca o mașină cu motor mic care merge cu 120 pe autostradă. Viteza pare normală, dar motorul e la turație maximă și nimeni nu se uită la turometru. Iar asta este rezistența la insulină. Celulele voastre nu mai răspund normal la insulină. Pancreasul compensează producând mai mult. Și asta funcționează, nu știu, un an, 2, 5, 10, până când nu mai funcționează. Și atunci glicemia crește și abia atunci primiți diagnosticul de diabet. Dar de fapt problema era acolo de ani de zile, doar că nimeni nu s-a uitat. Și acum haideți să vedem de ce rezistența la insulină trece neobservată ani de zile și aici mă întorc la ce am vorbit în videoul despre analize. Primul motiv ar fi că nimeni nu vă măsoară insulina. Când vă duceți la medic și vă face analizele de rutină, ce vă cere? Glicemia, nu? Adică zahărul din sânge, și dacă glicemia e normală, vi se spune că sunteți bine. Dar tocmai v-am explicat ce se întâmplă. Pancreasul vostru poate munci de 3 ori mai mult ca să țină glicemia normală, iar glicemia rămâne frumoasă pe foaie, tocmai pentru că pancreasul compensează. E ca și cum ați întreba: merge mașina? Și răspunsul e: da, merge cu 120, dar nimeni nu se uită la motor, nimeni nu vă spune că motorul e roșu și că e pe cale să cedeze. Da? Insulina măsurată dimineața pe stomacul gol înainte să mâncați ceva e de fapt turometrul. Este singura analiză care vă arată cât de tare muncește pancreasul și majoritatea medicilor nu o cer. Nu pentru că nu e importantă, ci pentru că nu face parte din panelul standard, da? La fel ca și la tiroidă, unde se cere doar TSH și T4 și am văzut cât de multă informație se pierde acolo. Al doilea motiv: simptomele seamănă cu alte zeci de lucruri.
Na, ce vreau să spun cu asta? Haideți să vedem ce simțiți când aveți rezistență la insulină, da? Oboseală după masă, mai ales după masă bogată în pâine, paste sau dulciuri. Poftă de dulce, care nu se oprește. Mâncați ceva dulce și după o oră vreți iar. Greutate, care se adună în jurul taliei și nu pleacă indiferent ce ați face. Dificultate de concentrare, ceață mentală, iritabilitate, mai ales când întârziați o masă. Și acum, dacă auziți lista asta, vă gândiți, păi, asta poate să fie de la stres, poate să fie de la menopauză sau poate să fie și de la oboseala cronică. Și da, poate fi, dar poate fi și rezistența la insulină și diferența se vede doar dacă se face o singură analiză pe care nimeni nu vă cere. Al treilea motiv, evoluția rezistenței la insulină e lentă. Rezistența la insulină nu vine peste noapte, se instalează în ani, 10, 15, 20 de ani în care pancreasul compensează și tot compensează. Și pentru că e lentă, vă obișnuiți cu ea. Vă obișnuiți cu oboseală, vă obișnuiți cu pofta de dulce, vă obișnuiți cu kilogramele de pe burtă și la un moment dat credeți că e normal, că na, așa e la vârsta noastră. Nu e normal, e un semnal pe care nimeni nu l-a citit. Și acum haideți să vedem ce duce la rezistența la insulină, pentru că nu e o boală care vine așa din senin, are cauze clare și cele mai multe sunt în mâinile noastre. Prima și cea mai importantă este legată de ceea ce mâncăm, da? De fiecare dată când mâncăm ceva care se transformă rapid în zahăr, pâine albă, paste, orez alb, dulciuri, sucuri, produse procesate, glicemia noastră sare repede în sus, iar pancreasul trimite insulină rapid, mult, ca să o aducă înapoi. Dacă asta se întâmplă o dată pe zi, nu este o problemă, pentru că corpul face față, dar dacă se întâmplă de 5 ori pe zi, în fiecare zi, ani de zile, portarul bate la ușă fără oprire și celulele nu mai deschid ușa. Și nu e vorba doar de dulciuri aici, pentru că aici este o greșeală pe care o face majoritatea. O farfurie de paste cu sos de roșii nu e dulce, dar pentru pancreasul vostru e aproape același lucru, nu? Făina albă se transformă în glucoză la fel de repede ca zahărul, iar dacă micul dejun e pâine, prânzul e paste și cina e pizza, pancreasul a muncit la turație maximă toată ziua. A doua, lipsa de mișcare. Mușchii sunt cei mai mari consumatori de glucoză din corpul nostru. Când vă mișcați, mușchii trag glucoza din sânge fără să aibă nevoie de insulină, fără portar, da, deschid singuri ușa. Deci mișcarea e singurul lucru care ocolește problema complet. Nu repară rezistența, da, o ocolește, iar când vă opriți din mișcat, toată sarcina cade iar pe insulină. De aceea, de exemplu, mersul pe jos după masă, chiar și 10-15 minute, face o diferență pe care probabil nu o vedeți pe cântar, dar o vede pancreasul vostru. A treia, stresul cronic. Și aici mă întorc la cortizol, da, despre care am vorbit în videoclipul despre minte. Cortizolul crește glicemia, e parte din mecanismul de supraviețuire, iar dacă cortizolul e ridicat zi de zi la maxim, glicemia e ridicată zi de zi la maxim și pancreasul pompează insulină zi de zi la maxim. Deci puteți mânca perfect și totuși să aveți rezistență la insulină dacă stresul nu se oprește niciodată. Iar a patra este somnul prost, o singură noapte de somn prost, da, 5 ore în loc de 8, scade sensibilitatea la insulină a doua zi cu 25-30%, doar o singură noapte, iar dacă dormiți prost în fiecare noapte, efectul se tot acumulează. Și a cincea, pe care nu o auziți nicăieri, e inflamația cronică. Dacă aveți o boală autoimună, de exemplu, dacă aveți un intestin inflamat, dacă aveți o infecție cronică pe care nu o știți, inflamația din corpul vostru interferează direct cu modul în care celulele răspund la insulină. E ca și cum ușa celulei e deja blocată de altceva, iar portarul nu o poate deschide oricât ar încerca. De aceea, la unii oameni, chiar și după ce schimbă alimentația și încep să se miște, rezistența la insulină nu cedează pentru că sursa inflamației e în altă parte. Haideți să vedem ce putem face și aici este o veste bună. Rezistența la insulină e reversibilă, da? Nu la toată lumea și nu în toate cazurile, este adevărat, dar la majoritatea oamenilor, dacă o prinzi de vreme, se poate întoarce. Deci primul lucru, cereți insulina la analize, da? Deci mergeți la medic și cereți insulina dimineața pe stomacul gol, nu doar glicemia. Dacă insulina e peste 7-8, aveți deja un semnal. Iar dacă e peste 12-15, pancreasul vostru vă arată clar că muncește serios ca să țină glicemia normală. Apoi, verificați farfuria.
Și aici nu vă spun să nu mai mâncați niciodată pâine, da? Vă spun să schimbați ordinea și proporțiile. Începeți masa cu legume sau cu proteină, da? Nu cu pâine. Iar dacă mâncați cartofi sau orez, puneți la finalul mesei după ce ați mâncat deja ceva care încetinește absorpția. Reduceți făina albă, zahărul, produsele procesate și asta nu pentru că sunt rele, ci pentru că cer pancreasului vostru să muncească de fiecare dată mai mult. Și dacă aveți poftă de dulce care nu se oprește, să știți că nu e lipsă de voință, este un semnal pentru rezistența la insulină care vă cere mai mult combustibil. Când insulina scade, pofta scade și ea. Nu e vorba de disciplină aici, e vorba de chimie. Apoi, mișcarea, da? 30 de minute de mers pe jos, asta auziți în fiecare zi, dar ideal ar fi să puteți face măcar 10 minute de mers după fiecare masă principală și asta e cel mai simplu lucru pe care îl puteți face și are efect imediat, să știți, nu peste o lună, imediat. Glicemia de după masă scade vizibil din prima zi. Apoi somnul, 8 ore, nu 6 sau nu mă descurc eu și cu 7, 8. Fiecare oră pierdută e 1% în minus în sensibilitatea la insulină a zilei următoare. Apoi stresul. Tot ce am discutat în videoclipul despre minte, da, se aplică direct aici. Cortizolul cronic crește glicemia, glicemia cronică crește insulina, insulina cronică crește rezistența. E un cerc vicios care se hrănește singur. Și acum vreau să vă spun ceva important, da? Tot ce am enumerat mai sus, farfuria, mișcarea, somnul, stresul, sunt lucruri pe care eu pot să vă ajut să le reglați, pot să vă ajut să vedeți tabloul complet al cazului vostru, pentru că rezistența la insulină nu vine niciodată singură, da? Vine cu o tiroidă care poate nu funcționează optim, sau cu un fier care poate e la limita de jos, sau cu o inflamație cronică care poate stă ascunsă undeva. Da? Deci cu o alimentație care pare sănătoasă, dar care poate nu e potrivită pentru voi și un sfat general luat de pe internet, oricât de bun ar fi, e făcut așa pentru toată lumea, nu e făcut pentru voi, personalizat. Exact asta fac eu într-o consiliere, stau cu voi, vă ascult povestea, mă uit pe analizele pe care le aveți deja și le leg de ce mi-ați spus. Și de foarte multe ori să știți că văd acolo lucruri pe care nimeni nu le-a conectat, o feritină de 18 lângă o oboseală cronică, un TSH de 3,5 lângă un păr care cade, o insulină pe care nimeni nu a cerut-o vreodată. Apoi vă recomand exact analizele de care aveți nevoie voi, nu o listă standard așa. Și dacă decidem să lucrăm împreună, construim un plan de nutriție și suplimente care e personalizat pe cazul vostru, pe analizele voastre, pe simptomele voastre, pe viața voastră. Dar nu un plan așa generic, ci unul care este al vostru. Dacă simțiți că aveți nevoie de asta, dați-mi un mesaj, povestiți-mi pe scurt ce se întâmplă cu voi și vedem împreună dacă are sens să lucrăm. Și încă ceva personal, știu că nu toată lumea poate sau vrea să facă o consiliere și e perfect în regulă. De aceea și fac aceste materiale video și sunt aici pentru toți. Fiecare videoclip pe care îl vedeți aici are în spate clar cercetare, zeci de pagini citite, ore de gândit cum să vă explic totul în așa fel încât să poată înțelege oricine. Și aici, dacă voi simțiți că merită și vreți să fiți alături de mine în treaba asta, puteți să mă susțineți accesând abonamentul de la profilul meu. Butonul e direct acolo pe profil. Și cu ocazia asta, bineînțeles, vreau să le mulțumesc cu recunoștință tuturor celor care s-au abonat deja și vreau să vă spun că gestul vostru chiar mă ajută să continui ce fac, dar în special în cercetarea mea legată de peptide. În încheiere vreau să vă spun că dacă acum unii dintre voi vă recunoașteți în ceva din ce am vorbit astăzi, poate merită să faceți o verificare. Rezistența la insulină nu e o sentință, e un semnal pe care corpul vi-l dă ani de zile înainte de diabet, iar dacă îl citiți la timp, se poate întoarce. Dar cineva trebuie să se uite la turometru, nu doar la viteza de pe bord. Deci, dacă ți-a plăcut materialul ăsta video, dă-i un like, share, salvează-l și trimite-l cuiva care ia a 3-a cafea pe zi ca să reziste și nu înțelege de ce e atât de obosit. Ne vedem și pe YouTube, pe canalul Mona Lisa Biohacking Nutrition. Iar dacă vreți să lucrăm împreună, consilierea în nutriția funcțională e disponibilă. Aveți linkul în bio. Pe data viitoare, ascultă-ți corpul, el știe mai multe decât crezi tu.